Bună ziua! Numele meu este Morariu Crina și sunt învățătoare la Școala Gimnazială Liviu Rebreanu din Târgu Mureș. Ca utilizator al platformei WAND am acumulat o experiență de 1 an de zile și ceva. Și astăzi vă propun să descoperim cum putem economisi timp și efort utilizând platforma WAND, în special în organizarea activităților de evaluare. Dacă este să mă gândesc la momentul realizării testelor de verificare, șabloanele și modelele preconstruite pe care platforma WAND le pune la dispoziția profesorilor ne ajută să construim materiale de calitate și pe care elevii noștri le vor găsi atractive. Dacă este să mă gândesc la momentul verificării testelor, platforma WAND realizează notarea automată a acestora, rolul profesorului fiind acela de a confirma punctajul alocat de platformă sau de a interveni cu mici ajustări, deoarece uneori este foarte exigentă evaluarea realizată de platformă, sau de a trimite recenzii elevilor. De asemenea, în etapa de interpretare a rezultatelor, este suficient să parcurgem rapoartele de activitate generate automat de platforma WAND Education, care reprezintă o interpretare completă, ce oferă informații atât despre performanța individuală a elevilor care au parcurs testul din contul de elevi pe care l-au pe platforma WAND, dar și o imagine a performanței realizată la nivelul grupului de elevi, astfel încât profesorului nu-i mai revine decât sarcina de a proiecta activități viitoare adaptate nevoilor elevilor. După autentificare, suntem logați pe spațiul de lucru și începem să construim lecția noastră, care astăzi va fi un test. Completăm câmpurile de geografie. Dacă vorbim de geografie, vorbim de clasa a 4-a și voi selecta acest tip de activități pentru că am niște șabloane care se pretează foarte bine la ceea ce doresc eu să cer de la elevii în acest moment de verificare. Lecția noastră este creată, vom da titlul, nu voi insista prea mult asupra editorului de text în acest moment. Mult mai interesantă este zona de activități. Pentru început voi alege șablonul etichete. Voi păstra sarcina de lucru. Am nevoie doar de o imagine pe care am pregătit-o pe calculator. Așa. O ajustez puțin pentru că este bine ca în momentul în care observă imaginea elevul să aibă acces la toate zonele, să îi se afișeze absolut toate. Să ne uităm să salvăm. Pentru că este o imagine pe care am selectat-o din manualul Intuit Text, voi preciza și sursa. Haideți să o aliniem central. Mai avem pe acest șablon de setat etichetele. Singurul lucru pe care îl aștept este să identifice corect sinonimele și atunci voi seta etichetele. Sudului se mai spune miază zi și estului răsărit. Etichetele fiind setate, pot trece la un alt pas, cum ar fi să adăugăm un obiectiv educațional, creează obiectivul, putem să alocăm punctajul, pentru că alocăm 2 puncte și mai putem să stabilim o altă culoare pentru acestui slide.
În acest moment consider primul exercițiu ca fiind finalizat și voi trece la al doilea, în care folosesc șablonul scrie în tabel. Elevii uzează de aceleași noțiuni, doar că acum trebuie să dovedească că le și pot folosi în situații concrete. Voi seta capul de tabel, modific cerința și să completăm propozițiile. Prima, propoziție evident falsă. Aici mai avem posibilitatea să alegem o altă dimensiune pentru caracterele utilizate și vom completa și celelalte rânduri. Și apoi vom alege răspunsurile. Da, este vorba de răspunsurile din a doua coloană ca să poată fi verificate automat. Resursa pe care doresc să o folosesc pe acest slide este o resursă video prelucrată de asemenea în calculator, o prezentare de pe CD-ul Edu, călătorii geografice, și vreau ca aceasta să fie vizibilă elevului după ce parcurge cerința și înainte de a trece la rezolvarea exercițiului. Vom preciza și sursa. Putem completa obiectivul educațional și, de asemenea, punctajul în momentul în care elevul va parcurge cele două activități. Test răsărit, finalizează, primește feedback-ul și poate trece la activitatea următoare, da, unde visionează materialul. Acesta răsare întotdeauna de la est și apune la vest. Completează valoarea de adevăr, așa, și finalizează și această activitate. Revenim în modul editare, de unde vom alege șablonul text lacunar. Să încărcăm mai întâi imaginea de pe calculator. E clar că avem nevoie de o dimensiune mai mică. Și în legătură cu această imagine, noi trebuie să salvăm, să o aranjăm deasupra textului lacunar. Vom completa acum textul fetiță. Vom completa acum etichetele. Fetița cu coltițe se află față de nivel în partea de fund. Marea se află la nord de spațiul verde. Mingea se află la nord-vest. Repetiți acolo de față. Și la vest de băiat. Da? Vom crea obiectivul textului lacunar cu terminat de față. Vom aloca un punctaj mai mare și, de asemenea, putem folosi bara de instrumente din partea stângă, să alegem aceeași culoare a ramei și vom trece la ultima activitate pe care vreau să o propun elevilor. Clasifică cuvinte. Mai întâi vom seta titlul vecinii
Pentru fiecare coloană a tabelului voi alege unul din județele învecinate, le scriu în ordine alfabetică și voi alege și o imagine reprezentativă pentru orașul reședință de județ, poarta de intrare în Cetatea Alba Iulia. Avem și aici posibilitatea de a ajusta. Putem folosi editorul de text ca să fie mai ușor de observat de către elevi. Haideți să aducem acum și harta pe care o folosesc. Din harta județului Mureș. Aceasta este o hartă de pe care am șters numele vecinilor. O voi micșora. O poată observa în întregime sau aproape. Și o voi așeza deasupra tabelului care va fi completat. Se văd limitele de județ, astfel încât se poate orienta mai ușor și județul Alba se învecinează cu județul Mureș în partea de... La fel voi proceda cu celelalte coloane, adăugând atâtea câte mi sunt necesare. Am completat toate coloanele. Voi modifica cerința. Și de data aceasta vreau să folosesc și un hiperlink pentru a se antrena cu harta și aș reaminti, suntem la sfârșitul capitolului noțiuni de orientare și ne-am orientat și în orizontul local, deci la finalul capitolului cunoaștem vecinii județului. Voi folosi un joc pe care l-am pregătit cu ajutorul unei alte platforme educaționale de jocuri. Voi folosi simbolul de link. Am evidențiat cuvântul. Selectăm linkul. Pe această variantă de lucru, activități de tip învățământ primar, putem folosi doar linkul. Pe varianta de tip slide putem folosi și codul, ceea ce înseamnă că tot jocul va apărea pe pagină și va putea fi accesat de elevi. Și aici este la fel de ușor de accesat folosind cuvântul evidențiat și bineînțeles că mă gândesc că de la copii au un antrenament în acest sens. Am setat obiectivul, mai acordăm câteva puncte pentru că este un exercițiu cu o dificultate mai ridicată. Putem să folosim aceeași culoare pentru ramă. Aș mai putea, dacă mă gândesc că nu am construit secvențele testului, pașii exact în ordinea dată de dificultatea exercițiilor, ci am lucrat în funcție de inspirație, de cum m-a ajutat inspirația. Aș putea să reordonez secvențele, da? Activitatea 4 a devenit activitatea 3 sau activitatea 2, însă eu mi-am stabilit de la început pașii, așa că exercițiul cel mai greu îl las la sfârșit. Să vedem în momentul în care elevul parcurge testul, cum îi se vor afișa secvențele, completează răspunsurile, deschide surpriza, da? Pentru fiecare județ identifică
Bine. Și ajung mai departe. Se verifică. Parcurge cerințele, completează sinonimele. Finalizează activitatea pentru a primi feedback-ul și trece la activitatea următoare. Da? Urmărim poziția Soarelui. Acesta răsare întotdeauna de la est și apune la vest. Așa, și actualizează niște informații, poate să se autoevalueze cu privire la felul în care a parcurs secvența anterioară, stabilește valoarea de adevăr a fiecarei propoziții în parte. Haideți să facem și o greșeală, să vedem cum se prezintă feedback-ul în această situație. Da? Procentul, steluțele și răspunsul greșit. Trecem la următoarea activitate. Se analizează imaginea, locul pe care îl ocupă obiectele față de personaje și se completează spațiile lacunare. Fetița față de intrare este partea de sud. Maria se află față de spațiul vegetal, zona de nord. Mingea față de fetița cu pălăriță. Haideți să facem și aici o greșeală și mingea față de băiat este la vest. Finalizăm, este evidențiat răspunsul greșit. La ultima activitate, elevul parcurge cerința, deschide surpriza, da, completează Cluj, la fel parcurge și celelalte secvențe și se întoarce la sarcina pe care l-a realizat. Da, să vedem, după ce observă harta, locul pe care îl ocupă fiecare județ, așa că vom avea nord, Bistrița Săud, est, Harghita, sud-vest, Sibiu, iarăși sud-vest, Alba, nord-est, Suceava, vest, Cluj și sud-est, cred că asta. Așa, finalizăm activitatea și aici observăm că, având două etichete identice, răspunsurile sunt corecte, doar că atunci când le-am setat, ele au fost setate în ordinea inversă, aspect pe care elevul nu are cum să-l cunoască. El acum va trimite răspunsurile lui profesorului, care va avea posibilitatea să ajusteze punctajul în cazul ultimului exercițiu și să-i acorde numărul de puncte pe care îl merită pentru felul în care a rezolvat sarcina de lucru. Să vedem ce înseamnă pentru un profesor să corecteze un test parcurs de elev pe platforma One, corectat automat de platformă. În primul rând, așa arată rapoartele pentru activitățile de tip învățământ primar. Vedem pentru fiecare sarcină de lucru, pentru fiecare exercițiu, nivelul de performanță atins, foarte bine și suficient. De asemenea, putem să avem un raport în funcție de obiective, pentru că am setat obiective și, cel mai important, putem să vedem nivelul atins de elevul
nostru, felul în care el a răspuns la fiecare exercițiu în parte, răspuns corect, da? Răspunsurile evidențiate cu roșu, evaluate corect de platformă. De asemenea, da? Mingea nu se află la nord-est, este nord-vest, deci punctajul alocat de platformă este cel corect și știm că apare această problemă cu cele două etichete identice, răspunsurile fiind corecte, putem să-i alocăm punctajul final pentru acest exercițiu și în acest moment elevul va primi recenzia cu punctajul corectat, iar mie nu rămâne decât să observ că într-un interval de 20 de minute am construit un test de verificare alcătuit din 4 exerciții de dificultate medie. Am îmbrăcat haina de elev și am accesat testul din contul de elev pe care l-am pe platforma Wand, rezolvându-l, iar apoi am redevenit profesor și am corectat testul. Practic, am confirmat punctajul acordat în urma notării automate realizată de platformă pentru primele 3 exerciții și am ajustat punctajul pentru ultimul dintre exercițiile date în testul de evaluare.